Salut toată lumea, eu sunt Bursucu Roșu și astăzi filmăm a 5-lea sau a 6-lea bike vlog, habar n-am. Am uitat, suntem alături de doi oameni din această comună minunată. glumesc. Cine vede câinele ăsta să dea un like, vă rog frumos, cine vede câinele ăsta să dea un like. Margo! Și astăzi suntem cu această... Salut câine! Ok. Astăzi, că eu trebuie să vorbesc tare că bate vântul de crapă, mergem într-o pădure. Aoleu, o mașină în spate. Aoleu, Gucci. Aoleu. Vrem să mergem într-o pădure. Acum nu știu dacă reușim. Și mai merg și-o după în spate. Hai, patroane, hai. Iarbă! Astăzi, Ovidiu, prietenul nostru, n-a vrut să vină. Din ce cauză, băieți? Ia spuneți voi? Fortnite! Deci, dacă jucați Fortnite, dați un like, dacă nu jucați, dați un dislike. Sau nu? Aoleu! Și v-am zis să... Hai, duceți-vă voi în față. Am crezut că nu trec așa de multe mașini pe aici. Aparent v-am înșelat. Cine e ăla din față? La Edi? Băi, eu mă pregătesc prin viteză. Aoleu, nu mai vine din spate. Și targetul de like-uri pentru azi, cât este, băieți? Ia ziceți. Eu zic 10-11 like. Iar dacă vreți să vină un video, 20 like. Aoleu. Partea a doua din fugărit de câine. Tu ești numela noastră. Așa, fii antenă, îți dau spoiler despre ce o să faci pe funny moment din bike vlog-uri care ești fugărit. Adevărat, băieți, o să trebuiască să am camera de fiecare dată când merg cu bicicleta. Băi, e o mașină, e un om bun, nu suntem singuri țigănii pe aici. Acum, băieți, îi dăm viteză. Nu știu dacă se vede câți kilometri am, dar am vreo 30! Ok. Băi! Aoleu, bici! Wow! Nicu, ai greșit ținta. Hai pe aici! Ați fost vreodată? Sunteți acum. Da, băieți care ați văzut pe Instagram niște poze în pădure, aici eram. Eu ți-am zis, Nicu, că s-ar putea să fii noroi. Da, ți-am zis că vin la pădure, o să pui să mă duc la casa veche, ca să-mi iau și restul de la pădure. Hai, că am înțeles, o trebuie să schimbi papuci. Acum o luăm pe aici, în pădure, mâncați așa. Poate ne dă afară de aici. Că deja nu mai pot. Îți dăm la mână. Moș Martin. Aoleu, schimbi pe aici. Băieți, revenim după pauză. One eternity later. Băieți, am terminat și cu pauza. Acum mai dăm în continuare mai jos. Mamă, parcă mai... Nu mai ești pro player. Nu înjurați pe videoclip. Îmi dau băieții de monetizare. Glumesc, n-am monetizare. Da, donez la youtuberi. Scorbure. Aici făcea ei de tricuri. Mamă, simt că îmi pocnește capul. Habar n-am de ce. Taci! Bată vântul și ploaia, eu fac
Băi, băieți, măcar să... Ce Dumbrava e? A, filmul ăla, da. Acolo. Băi, dar nu-i copacul ăla de jos? Ăla de cum intri și are tablița aia și scrie. Cred că ăla-i. Coborâm? Eu n-am 4x4 la mine, l-am lăsat acasă. Eu n-am mâine. Dacă aveam un ATV, Nicu, știi cum urcam? Nici motor n-am. Cred că am cu pana acum. Vedeți, poate eu abia acum mi-am umflat roțile. Dacă mi le-am format. Băi, mi-a intrat o frunze și face, zici că e motor. Care e? Ce ai? Cine știe? Aici o vând dracul meu. Taci că e undeva pe unde poți să intri. Da, da. Băi, dar unde era? Aolă, Gucci. Ue, nu-i pe aici, e. E pe acolo. Ue, uite o căprioară, mâncați așa. Ue, uite o căprioară, mâncați așa. Ue, uite o căprioară, mâncați așa. Ue, care au văzut? Era o căprioară sau iepure? Iepure, nu căprioară. Ue, poate dăm de urs. Vine grasul. Tă. Hai înapoi. Care n-are frâne, Doamne ajută. Uite, eu am frâne bune. Mai așa frâne pe zi. Ue, nu vine. Eu cred că era căprioară. Pui de căprioară. Era, da, să zici că era. Apoi era iepuraș. Iepuraș! De la Moldova. Am o față, 105, haide. Hai da! Dacă îmi sare GoPro, am îngulinat-o. Stați la pe loc să ascultați. Ia zi. Pe unde vrei să iei pe acolo? Ajungi prin mănăstire. Păi, dar voi nu știți zona asta? Nu-i din zona Rădășeni? Nu. Dă-te, Nicu! De unde? Da! Da, vei, din Opriceni. Nu-i de tot din Fălticeni? Nu. Dacă îmi pocnești roata, mă bun. Opriceni nu face parte din Rădășeni. Îi din Fălticeni. Dar nu face parte din Rădășeni. Mamă, îmi fungi. Hai că... Hai ce groapă am luat. Vai ce-mi scârții. Ai de capul meu. Dar nu-i cred că s-au umezit frânele și de aia asta. Și alunecă. Falo pința. Cum te numești ca să te lasi acolo frumos, Gucci? Link în descriere. Link în descriere. Și dumneavoastră, domnă... Mamă, ce multe șmecheră. Dar eu am zis că erau două. Uite, sunt patru role. Ue, tăte de rase, fratele. Băi, Stefania aia albă. Asta... Am prins pe aici, pe sus. Bă, nu e ăla. Hai da, băieți, după el. Ia uite-l, mănic. Dacă îmi cade lanțul, sper să nu. Mamă, ce știi, Nicu, toate modelele, frate. O să mă auziți foarte prost pentru că vânt. Și vreau să fac un anunț important. Bike vlogurile s-ar putea să fie mai rare. Pentru că vine iarna, e mai nașpa, o să facem Sania vlog. Dacă vreți să faceți Sania vlog, 50 de like-uri. Rădășe like. Hai da! Vântul prea mare! 27 la oră, nu știu dacă vedeți. Dăm alea cu roțile. Ăla s-a uitat atât. M-am străbit tot, băieți. M-am făcut frumos.
Băieți, mergem acum la un coleg. Haide, băieți. O iei la stânga. O luăm frumos, stânga. Atât de când ai space. Vine vreo mașină, da. Băi, aici ieșim acolo, aproape de 2 grăniceri, așa-i? Păgeleu? Nu l-am găsit păgeleu. Băi, hai la Răzvane! La Răzvan! Flexul! Mamă, frate, ce drumuri de calitate! Băi, uite aici, eu n-am văzut asta. Eu n-am mai fost pe aici de Hăuș, Bârgău. Aici ți grădiniță. E o grădiniță, asta știu sigur. E grădiniță. Vedeți că vine mașina. Miroase asfalt proaspăt. O, băieți, haide că am ajuns aici la Nenea Răzvan. Mamă, ce-mi place proapa asta. Stai că trebuie să-l sun. Pe de aici, bă. Ce era de știți, vedea cineva cu aia cu apă. Cred că era o minune. Hai să sunăm pe Răzvan, Hai să scoatem și dacă ne răspunde. are bicicletă? Îi pennyboard, îl luăm și pe ăsta și o ducem prin oraș. E bun, și cu penny board. Dar nu e asta. Nu te aude, stai. Aolo, stai că am primit și eu niște mesaje. Răzvan, aici apăreți pe bike vlogul nostru frumos. What are you doing? Nicu, mai nu-ți că pui frână. Cu vreo 2 secunde. Băi, ce roți grosane are ăsta e! Băi, băieți, ce vom încheia bike vlogul. Răzvan se securizează înapoi în casă pentru Fortnite. Și noi ne vedem în următorul bike vlog. Nu știu cu cine. V-am lăsat. Pa, pa!